they can stop me now. Yeah, because I'm on my way. I can feel my ring coming. It's the blood of a champion. Falling deep inside my veins. Too much pride to be running. I'ma get what I can and more. Even if my blood, my sweat, and my tears won't mean nothing. It's the heart of a champion. Roadele muncii depuse de antrenorii ploieșteni în dezvoltarea sectorului juvenil încep să iasă la suprafață la doar un an și jumătate din momentul lansării proiectului Asesor Junior. Echipa de baby basket a clubului ploieștean a cucerit la Târgu Mureș primul trofeu din istoria orașului, la categoria de vârstă 70 ani, după ce a urcat pe treapta a treia a podiumului, în cadrul uneia dintre turneele interne de primă mână. Cupa Transilvania a reunit la start cele mai bune 13 echipe din țară la secțiunea Baby Basket, printre ele regăsindu-se și Asesor Junior, una dintre performerele ultimei ediții a campionatului național. Micuții basketbaliști pregătiți de Elena Stan au fost repartizați în prima grupă, alături de Viitorul București, Umobitelco 2, Gladius Târgu Mureș, Laguna București și CSS 4 București. Ploieștenii au avut o comportare foarte bună, singura sincopă intervenind în meciul cu Viitorul București, scor 24-30, pierdut la capătul unei lupte duse până în ultimul minut. În finala mică a întrecerii, juniorii ploieșteni au învins cu 24-20 prima echipă a CSS 4 București, ajudecându-și astfel medaliile de bronz. Întrecerea de baby basket a fost câștigată de Umobitelco, pe poziția secundă clasându-se Viitorul București. O performanță deosebită pentru orașul Ploiești. Iată un loc 3, un prim trofeu practic la categoria 70 ani baby basket. Cum a fost turneul de la Târgu Mureș? Turneul, ce să spun, un turneu cu tradiție, Cupa Transilvania, e un turneu înainte de un turneu de pregătire, mai bine zis, pentru toate echipele tari de baby basket, de mini basket, înaintea campionatelor din vară de mini basket și baby basket. Un turneu unde noi, ce să spun, am început cu dreptul, o victorie cu Mobitelco, am mers la fel cu victorii în grupă. Ne-am împotmolit cu Viitorul București, astfel n-am intrat în finala mare. Am luptat și ne-am bucurat să luptăm în finala mică, chiar dacă am avut ceva suspiciuni în ceea ce privește componența celor de la Viitorul, care au introdus doi copii de la o categorie superioară. N-am vrut să depunem contestație pentru că am vrut să câștigăm și să învățăm copiii să câștige doar pe teren. Am avut un joc slab cu ei și ne-au învins cu 4 puncte. Dar în ceea ce privește jocul nostru, în afară de acel joc, suntem mulțumiți. Foarte bine ne apărăm, foarte bine avem procedee, foarte bune tehnice. Mai puțin în ceea ce privește finalizarea, unde faptul că ne antrenăm într-o sală mică, două din cele trei antrenamente pe săptămână le avem într-o sală mică, spunem noi că ăsta ar fi motivul pentru care ratăm foarte mult. În general, atmosfera a fost foarte bună, a fost un plus acest turneu pentru noi și sperăm să-și arate rezultatele la vară. Vă aflați practic pe o pantă ascendentă, rezultate bune în vara anului trecut. Iată acum un loc 3 și un prim trofeu pentru Ploiești la Baby Basket în cadrul Cupei Transilvania. Ce obiectiv aveți pentru vara acestui an la o nouă ediție a campionatelor naționale?
cu această echipă de baby basket, am făcut un precedent și în vară, am intrat în primele 8, locul 7 la campionatul național, nicio altă echipă din Ploiești n-a mai intrat în primele 16. În acest an țintim primele 4, eu vreau să intrăm să fim pe podium. Sunt, ce să spun, 100 și ceva de echipe în vară, e o performanță și sperăm să se întâmple acest lucru. Avem în perspectivă pentru echipa aceasta aducerea a 2 sau 3, maxim 3 componenți care să ne facă o bancă de rezerve foarte stabilă și în rest multă muncă. Și succes, sperăm ca la vară să fim iarăși pe primele pagini și să ne mândrim cu orașul nostru. Proiectul se dezvoltă așadar armonios, la doar un an și jumătate de la înființare, Asesov Junior merge cu pași rapizi înainte. Da, ne bucurăm că rezultatele au venit așa rapid. Asta înseamnă că suntem profesioniști și faptul că ne-am clasat pe un loc fruntaș, așa cum ne și propusesem de când am plecat de acasă la această Cupă Transilvania, dă dovadă că chiar ne facem treaba și chiar venim la toate antrenamentele cu un singur gând, performanță. Pentru performanța obținută, micuții au fost recompensați cu diplome și cadouri din partea clubului, americanul Jonte Flowers jucând rolul maestrului de ceremonii. And use that award to keep working hard and hopefully bring more trophy to the club. Să continuați să lucrați la fel ca și până acum. So bravo, congratulations. Felicitări. A big performance for the small kids, the first trophy ever for Ploiești team. How do you feel around the children? That's good. You know, it's a great thing for these kids, and it's a great thing for the program, the organization. You know, the time and effort that they put into youth basketball and for all the hard work to pay off and get a reward for it. That's great for the group of kids, and hopefully they can continue to do that as they get older. When you were their age, did you have a model in basketball? When I was there, yeah, I couldn't get enough of basketball, you know. It was everywhere I went. You see it on TV, you see other kids playing in the street, and it's all I did and it's all I wanted to do. And I'm kind of grateful to be able to still play the game today. When you come back to Ploiești after the winter holiday, the team keeps winning. We can say that you wear them luck. Yeah, it's everything going good, and hopefully it continues to go good and we see where it goes. When you expect to come back on the court? You know, I go to visit the doctor this week, and I can't say, but I'm hoping, you know, a couple of months, then I can be back to my old stuff playing again. So.
campioni au turnat gaz pe foc în lupta pentru supremație în Liga Națională, promovând fără emoții Estanța cu un adversar de calibru aflat în suferință. Venite la Ploiești cu doar 9 jucători valizi, echipa lui Marcel Center s-a sufocat în Olimpia și rămâne departe de pozițiile de play-off, lucru rar întâlnit pentru echipa ajunsă în top 16 Euro Challenge. Existent între cele două bănci de rezervă, nu a contat câtuși de puțin în secvența inaugurală. După un început bun, ilustrat de reușitele din acțiune ale lui Cutoaia și Mohamed, ploieștenii au intrat în criză de idei. Nicuțul Kemp a restabilit echilibrul aproape de unul singur, iar sârbul Marojevic, venind de pe bancă, i-a creat o oarecare stare de disconfort finlandezului Lee. În tentativa de a reîmprospăta ofensiva, Arnautovic a apelat la Tița și Marshall, cei doi furnizând imediat 9 puncte ce au răsturnat balanța, 34-25 în minutul 15. Cu Mohamed în rolul dirijorului, CSU Sesoft a continuat să domine ostilitățile până la pauză, jocul la intercepție bulversând ulterior defensiva greoaie a medieșenilor. Partea secundă și-a păstrat în mare aceleași coordonate, mult mai atenți în apărare, Burlacu și colegii săi au practicat un basket disciplinat în ofensivă, menit să aducă puncte ușoare. Un parțial de 8-0 părea să lămurească datele problemei, dar ardelenii au refuzat să predea armele atât de devreme. Kemp și Dumitrescu au ținut gazul în viață prin aruncări necontestate de la distanță, iar la celălalt panou, Lee și-a dat drumul la joc, finalizând deseori cu panoul de lângă Radetici. La adăpostul unei diferențe consistente, formate aproape în permanență din două cifre, albalbaștii au tratat cu mult calm sfertul decisiv. Profitând de absența lui Adamovic accidentat, Popovic a orchestrat de unul singur atacul și chiar dacă nu a ieșit în evidență la finalizare, și-a pus colegii în valoare printr-o serie de asisturi, unele chiar din propria jumătate. Burlacu, Mohamed și același Popovic s-au întrecut pe final în coșul de la distanță, campionii revanșându-se cu vârf și îndesat pentru eșecul din tur. Victorie muncită, ce a făcut diferența în această seară? Apărări. Am avut un șut prost, adică percentaj nu așa bun cum avem, de 3 puncte mă refer. Și totuși, eu cred că am controlat meciul și a fost, am condus și tot timpul a fost dintre 90 și 17 puncte, chiar și 20. Sunt mulțumit cu apărarea, în primul rând. Dacă avem percentaje cum avem de obicei, ce, era și mai mult. Dar apărare bună, afară de ultimul minut, când am lăsat și copiii un pic la 60 de puncte sau 60 și ceva de puncte primite acasă de la Medeș, se mulțumit. Se poate spune că ați trecut peste perioada mai puțin fasă din debutul anului, ați legat deja 3 victorii consecutive. Da, putem să spunem și așa, dar important este jocul, adică nu e vorba numai de victorie, e vorba, uite, apărarea a mers azi mai bine și cu Timișoara a fost apărare, cu, a fost niște momente bune. Acum avem meci important la media și încercăm să mergem acolo, să câștigăm acolo și cam asta e. Care este situația lui Filip Adamovic? E ok, o să fie săptămâna viitoare, o să fie normal antrenamente și rămâne aceeași problema, pe cine scot din străini. Tot de una trebuie să scot pe unul și nu mai știu pe cine. Ești mulțumit de primele prestații în liga ale lui Bojan Popovic? Da, dar să știți că el poate și mult mai bine. Deci mult mai bine, poate să mulțumit că se vede clasa de jucător, se vede de că e deștept, se vede că e, dar încă fizic nu e pregătit cum știu eu de el din Serbia.
Așa că o să fie și mai bine. Game tonight, but after all, well-deserved win. What makes the difference? I think the difference today was our defense. We played very good team defense, I think. Even though we were shooting bad, you know, we still ended up winning by 20, and that says a lot about our defense, which hasn't been so good this season. Now we have three wins in a row. Can we keep the momentum? Yeah, hopefully we'll start next week for Mureș. A very good team, a lot of good players, and we'll try to keep this streak going. What do you think about the new two additions, Popovic and Krapic, after first games in this year? Oh, they're great players, you know, and they help our team like anybody else, and they fight, and you know, they're a great add to the team, I think. Stop me.